De ce curățarea pântecului la femei? Femeia are nevoie să se simtă frumoasă și valoroasă ca să trăiască în mulțumire și să aducă bucurie în casa ei. Dar această stare de frumusețe și de valoare o simte doar atunci când pântecul, uterul, este relaxat și curățat. Cum adică relaxat și curățat? Păi pântecul nu este așa, din cauza că în pântec se acumulează toate stările neplăcute, fricile, sperieturile, traumele de natură sexuală, traumele de orice natură. Acolo se acumulează. Și atunci uterul este contractat, sau dacă nu mai există uter, zona aceea unde a fost uterul este contractat și energia nu circulă frumos pe acolo. Inclusiv energia bărbaților cu care a fost femeia rămâne acolo și a femeilor cu care a fost bărbatul. Da. Când uterul este tensionat, energia vitală este blocată acolo. Ce se întâmplă când ai energie vitală pe această zonă? Atunci îți crește stima de sine, energia sexuală, atractivitatea, se reduc durerile menstruale, aparatul reproductiv începe să se normalizeze, îți crește stima de sine, aceea calmă, adevărată, blândă, în care nu trebuie să te dovedești. Curățarea pântecului e indicată să fie făcută periodic, așa cum faci curățenie de altfel, dar și înainte de momente importante din viața ta, când începi un nou capitol. De exemplu, înainte de căsătorie, înainte de a rămâne însărcinată, înainte de concepție sau de tratamentele de fertilizare in vitro. De asemenea, la încheierea unor capitole în care ai suferit, cum este după un divorț sau după un eveniment dureros care te-a marcat. Sunt Camelia Irina Pop, life coach, instructor de dans energetic și terapeut Bowen și susțin oamenii, în special femeile, să își găsească adevărata încredere în sine și potențialul maxim ascuns acolo în interior. Cum susțin? Prin sesiuni de coaching individuale, prin ateliere de curățare a pântecului, sesiuni de conectare cu neamul, retreat-uri transformaționale vindecătoare pentru femei, prin sesiuni de dans energetic la unison, în care aduc elemente de coaching, prin terapie Bowen, prin regresie în vieți anterioare și prin alte programe pe care le fac online. Mă găsești pe Facebook pe Camelia Irina Pop și pe pagina de Facebook de business Camelia Irina Coach Echilibru Esențial, unde postez toate evenimentele pe care le susțin. Te aștept cu drag pentru întrebări și pentru înscrierea la evenimente. La revedere!